Salutare oameni buni și astăzi să ne jucăm Rocket League. O să fac competitiv 2v2 sau 1 vs 1 pentru că aș vrea să mă cresc cât mai mult posibil. Hai să vedem ce o să-mi iasă. Îmi pare rău dacă nu o să vedeți foarte bine pentru că telefonul o să-mi stă mai mereu rău pentru că, da, nu mai trebuie să zic pentru că eu sprijin de pat. Nu, Busman. Tu. Să nu ziceți că sunt ultimul slab pentru că, da, am gold. Am gold și n-am ce să fac. Bravo, teammate. Știți că cu teammate-ul meu este foarte bun și am avut noroc să prind cu el. Eu nu zic că ultimul transpirat de pe pământul ăsta care joacă la Gold. O transpirați la SSL. Fu. Ce m-a frăit. Ce m-a făcut? Mi-a făcut. Nu l-a vrut. Ba da, l-a vrut. Uite mă, ce fulgerător. Tunetul mă trezește pentru toată viața, da. Tunetul mă trezește pentru toată viața, da. Mă trezește pentru toată viața, da. Haide, mă, du-te. A meu, bustul meu. Am încercat ceva. Nu știu ce. Am încercat, dar nu știu ce. Bă. Are serious right now, bro. Bine. Scuzați dacă mai am zis că toată timpul, dar... da. Haide! Ți-am dat și pasul. Bine, puțin captare trebuie să recunosc, dar... Ți-am dat pasul, care eu nu prea păsesc pe jocul ăsta. Noi, bravo, norocosul de mine. Matei norocosul ce zice? Bă, continuă cu norocul. Că o să-ți ies, câteodată. Azi câteodată, nu mereu. Tralalelor. Îți mulțumesc pentru că ai apărat. Chiar îți mulțumesc de tot sufletul. Tralalelo, tralala. Ei, cocodrilo, tralalelo, tralala. Cocodrilo, tralalelo, tralala. Cocodrilo, tralalelo, tralala. Cocodrilo, muhaha. Eu nu pot să cred.
Eu nu pot să cred. Nu. Nu e. Bine că nu e. Ba da. What the heck? Sper că mă auziți. Eu moftic aici, moftic. Uite ce nu s-a mai dus cu efect. Îți mulțumesc pentru că mi-ai furat boost. Chiar îți mulțumesc. Cocodrilo, tralalelo, tralala. Cocodrilo, tralala. Mulțumesc, Doamne. Mamă, ce-am făcut? Ce-am făcut, nu știu. Pinch, semi-pinch. Double pinch. Power of friendship. Tun, tun, tun. Tun, tun, tun. Tun, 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 tun. Adică eu am meditații la 5. Nu. Deși merită așa cu echipie. Nu. Power of friendship. Bine. Cocodrilo, tralala. Ei! Oh, o drift, o drift. Nu-i mama! Dar nu mai pot să joc. La revedere și pa, pa.